O cauți, o identifici, îi ceri acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o vezi pe Carmen. Am găsit-o în pat unde se află acum. În partea dreaptă, în spatele ei, percep o umbră mare, voluminoasă, neagră. Spiritul îl percep în partea stângă a patului, capul îl văd foarte mare. Și mintea e undeva între entitatea asta și spiritul ei. Energia sufletului are cât e? 49. E conștientă de ce se întâmplă în jurul ei, în ce loc se află și cine este în preajma ei? Ce zice? Pe tine te percepe? O să comunici cu ea? Mă percepe pe mine, dar mai mult spiritul ei dă răspunsuri și vorbește cu mine. În ce dimensiune e spiritul ei? În 4. A venit lângă ea? Ce s-a întâmplat? De ce stă cu ea? N-a plecat niciodată de lângă ea. Da, de ce? Pentru că nu poate să o lase. E în pericol? O simte în pericol? Nu neapărat că sunt în pericol, dar preferă să stea și preferă să nu o părăsească indiferent ce s-ar întâmpla. Oriunde ar fi, coboară după ea. Câte vieți au avut pe pământ? 892. De unde au venit? E pleiadiancă pură de explorare, spune spiritul ei. Și de ce au venit? Să exploreze. Exploreze ce au? Ce au explorat până acum? Destule și pentru toți, spune. Da? Prea multe. Mai vor să exploreze? De ce nu? Se simt liber pentru a explora? Nu se simt liber, că dacă s-ar fi simțit liber, acum era într-o călătorie nici de cum în convalescență cu noi. Nu are suficientă autoritate ca să îndepărteze monstrul ăsta de lângă ea. Cine e monstru de lângă ea? Un reptilian, de fapt. De când se află cu ea? De 3 vieți. Ce experiențe au avut împreună? Cum a ajuns să stea în câmpul ei și să hrănească cu energie? S-a lipit de ea în momentul în care ea a fost părăsită, în momentul în care a divorțat. În urmă cu 3 vieți, da? A coborât mult în vibrații, a suferit, ce a făcut? A prins-o pe durerea aia interioară, pe suferința aia sfâșietoare interioară. Și de suferit foarte mult în relațiile cu bărbații și în viața asta, foarte mult. Deci după aia mi-a revenit. A fost ca și bun, iată că s-a prelungit suferința în următoarele... Nu știu de când a început, da. Acum 3 vieți, fii atentă, Carmen, ascultă cu atenție. Acum, în urmă cu 3 vieți, ai avut o suferință pe tema asta și iată că altfel nu stătea reptilianul. Dacă tu îți ridicai frecvența, acceptai și iertai situația de acolo. Nu, păi nu, am și în viața asta la fel, în relațiile largi. Asta spun, deci nu mai repetăm că nu avem timp. Da. Ascultă cu atenție. Amalia, mai vrea să spună ceva sau chemăm contractele și ardem? În principiu n-ar vrea să spună mai nimic, doar că ăsta este singurul blocator în liniștea ei și în așezarea informației care o deține. Bun. Hai să facem atunci mediul prielnic ca să chemăm, să vedem ce alte entități mai are, ce alte contracte mai are, ce alte blocaje au fost puse, cum a mai fost păcălită, cum a mai fost deraiată de la drumul ei. Și când număr până la 3, dai în gândul tău, Carmen, comanda fermă că dorești să înțelegi, să vină acum în fața ta toate entitățile, cu toate contractele, punctele și subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, din toate timpurile și spațiile. Că dorești să fii liber, să te eliberezi, să fii stăpână pe corpul tău, pe viața ta. 1, 2, 3. Acum toți vin în fața voastră cu toate aceste contracte.
6 contracte cu 6 entități principale, printre care și Iahve, printre care și primul om cu contractul de Matrix. Toate 6 conțin durere, conțin pierdere, conțin dezechilibru emoțional, dezechilibru mental, scindare, separare, provocări, pagube, pierderi, obsesie, gelozie, obstrucție, blocare și ziduri. Ziduri mentale. Mhm. Bun. Facem un foc purificator pe frecvența corespunzătoare arderii acestor contracte și cât număr până la 3, încă o comandă dai, Carmen, ca toate aceste contracte și-ți imaginezi cum ard, le aruncă toți și ard în focul purificator, acum pentru totdeauna, pentru că tu dorești, acum și aici, să te eliberezi de toate aceste falsuri, de toate aceste minciuni, de toate aceste creații eronate prin energia și puterea ta. Tu le-ai creat alături de ei, tu le poți decrea prin comanda fermă. Acum ești mai puternică decât oricând, în prezența mare, ești în siguranță și poți să dai comanda să le arzi în totalitate. 1, 2, 3. Acum pentru totdeauna, din scoarță în scoarță. Toate. Te-ai eliberat și îți extragi energia toată, curată, purificată, prin spiritul tău care știe și poate să facă asta, și să recuperezi absolut toată energia pe care o aveai dată lor prin aceste înțelegeri cu ei. Da. A reușit toate? Da. Bun. Acum să-i facem scanarea să vedem ce i-au lăsat în corp. Are o stea în formă de cruce pe frunte. Asta îi provoacă migrene și îi provoacă scindare, să spun așa, scindare în gânduri, scindare în emoții, scindare în absolut orice. Tot timpul se simte împărțită. Cine i-a pus implantul ăsta sau ce este sigil? Iahve. Da. Are spiritul ei, acum văd că îi curăță după partea dreaptă amprentele reptilianului respectiv. De la gât văd că îi scoate un implant din chakra gâtului. Arată ca o pietricică. Asta o făcea să vorbească și să nu fie înțeleasă. E ca și când vorbește mult și majoritatea nu înțeleg ce spune, dar parcă nu poate să se oprească din vorbit. Asta îi provoca implantul ăsta. Spate-mă, le ardem. Acum îl destructurăm pentru totdeauna, curățăm locul de orice amprentă informațională. În interiorul inimii îi percep ca un fel de inel, ca un fel de verighetă, ca... Asta îi provoca foarte multă indecizie aici în inimă. Ba vroia un lucru, ba nu mai vroia, ba zicea că acceptă, ba nu mai accepta. Dualitate, să spunem așa. Asta îi provoca și bătăi neregulate ale inimii. Văd că are amprentele unor mușcături pe sâni. Pe sâni. Pe amândoi are. La mâini, centrii degetelor îi percep cu foarte multă energie stagnantă. Preluată, stagnantă, da. La stomac, foarte mulți paraziți astrali. Și în stomac și în intestine. Asta îi provoacă senzații. Am uitat să vă comentez că eu sufăr de digestii lente și color iritabil foarte, deci nu-mi priește mai nimic. Ok. Datorită paraziților astrali, sunt foarte, foarte, foarte mulți și ăștia provoacă un mediu acid, foarte acid. Și la fel îi percep
intestinul îl percep inflamat, destul de inflamat, în schimb stomacul parcă îl percep roșu. E iritat. Te Foarte balonezi, irritat. Carmen, da? Mult. Da, din De asta cauza. mi-am făcut și o endoscopie acum o săptămână, da. Ok, continuăm, scoatem tot de acolo. La ficat are un fel de... arată cam ca o vâslă implantul ăsta. E ca și când e în continuă mișcare, știi? Când îi alungă furia, când o aduce înapoi, când o alungă, când o aduce înapoi, fura, ura, mânia, resentimentele. Și are o chestie cu... în vezica urinară are o chestie cu... ține cu dinții de ceea ce... de convingerile ei. Asta o face foarte imprevizibilă, asta o face foarte vulcanică. Ține la creațiile ei pe care le-a avut, le-a făcut în trecut și e greu să scape de ele. Să le scoată acum pentru totdeauna și tot cu program, tot cu amprentă. Energie foarte mult grosieră. Arată cam ca o marmeladă așa pancreasul ei. De acolo și senzația aia în astral o percep rar senzația, dar câteodată simte nevoia să-și completeze dulce foarte mult, să ingereze dulce. Da. Scoatem toată această energie neagră. Chakra sexuală destul de folosită, îmi vine să zic. Dar cum să spun, tot ce a fost folosit, tot a captat reptilianul respectiv. De acolo și senzațiile alea de dureri, de înțepături ale ovarelor, ale trompelor, ale abdomenului inferior. S-a cam forțat extragerea de energie sexuală. De acolo și lipsa somnului. Pe picioare are ca un fel de păienjeni, dar nu sunt neapărat păienjeni. De acolo senzațiile alea că cineva îi mișcă pe picioare, îi umblă pe picioare tot timpul. E ca și când, cum să dau un exemplu, ca și când ești neepilată, îți crește părul și când ai ceva așa mai lărgus pe tine, simți părul ăla. Cum te atinge, da. Ceva de genul. Partea dreaptă. Mai ales pe partea dreaptă, zice, da. Asta îi provoacă foarte mult instabilitate. În sensul că în orice proiect nou a intrat, parcă nu s-a simțit acolo, parcă nu s-a simțit în locul ăla, parcă nu s-a simțit că aparține locului ăluia. Și oricum are o nevoie de apartenență. Dar e, cum să spun aici, în contrast, pentru că are nevoie de apartenență, dar nu se simte a aparține cuiva sau unui loc sau unui proiect. Adică nu se adaptează ușor. Iar pe spate, da, îi percep, uite acum, o cutiuță la mijlocul omoplaților, este o cutiuță de lemn. Capacul este mahon, restul este neagră toată, în care acolo și-a pus toate durerile și suferințele. E ca și când ceva de genul, scopul ei este să le vindece, dar momentan nu este pregătită. Dar oricum percep aici și suferințe care nu-i aparțin, care sunt preluate. Sunt preluate, dar cu care ea s-a identificat ca fiind ale ei. Da, când întâlnim la alte persoane acea compătimire, când ne exprimăm acea compătimire. Da, ți s-a întâmplat des, Carmen, da?
Acum ești pregătită să le Da, arunci. m-am simțit vinovat, da, și acolo fix între omoplați unde mă doare Mhm. fațele. Acum ești Da, pregătită să le de asta. arunci, imaginează-ți cum Da, se duc, se ard în focul purificator, pentru că ești hotărâtă să te eliberezi de toți și de toate ce îți fac rău, ce nu ți aparțin, ce nu-ți fac bine. Da. Îi scoate acum ca un de deform, îi scoate neliniștea, îi scoate rezistența la schimbare, îi scoate nevoia de a sta în zona de confort, îi scoate nevoia de toxicitate, îi scoate nevoia de durere și de provocări, îi scoate frica să piardă, îi scoate confuzia, îi scoate atașamentul excesiv, îi scoate gelozia, îi scoate amărăciunea, oboseala și nevoia de a avea dreptate. Și am insistat eu să-i mai scot acum și durerea, care i-a scos-o de la gât în jos până la călcâie și am mai scos-o din stomac și din intestine. Ei mai scoate și nevoia de a fi o victimă, nevoia de a fi considerată o victimă, la fel. Eu scoate de la gât, din toți centrii energetici, cu toate organele aferente și îmbruiază. Vezi și ego-ul dacă trebuie echilibrat. Fluctuează ego-ul ei. În momentul ăsta s-a făcut mic, dar are momente când crește foarte mult, crește mai mult ca aia spune spiritul ei. Asta o dezechilibrează enorm. Să-și În echilibreze. momentul când e prea scăzut, plânge prea mult. Aha. În momentul când este foarte crescut, este într-o căutare, oricât îi spune să se liniștească, ea tot caută în continuu. Vrea să arate puțină superioritate. Când Da, are să se ego agațe de ceva de sus. Mhm. Să-și Da. echilibreze emisferele, dreapta cu stânga. Total dezechilibru ambele. Da. și plâng des, asta e adevărat, și copilul meu plânge și el la orice. Pentru că preia din Da. câmpurile tare. O să ajungem și Da. acolo, stai liniștit. Da. Da. Bine, mai are ceva până la picioare, mergi? Și vezi dacă mai are ceva, dacă nu. Nu mai îmi dă voie să văd. Curățare liniile de potențial de suferință. Pe certuri, pe scandaluri și pe pierdere are foarte multe construite. Cureți tot acum. Carmen. Și înlocuiești, da? Cureți acolo, luminezi și înlocuiești, îți proiectezi, pardon, pe această linie de potențial tot ce-ți dorești tu. Serviciu compatibil cu tine, potrivit pentru tine, înțelegeri cu soțul, cu sănătate totală, perfectă și pentru tine și să poți să ai grijă să susții copilul până iese din câmpul tău, cu serviciu, cu tot ce-ți dorești tu. Deconectarea de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Da. A lucrat, a terminat tot și cu liniile de potențial. Da, spiritul ei face tot. Da, Ea doar dă permisiune. foarte bine că îi dă permisiunea să aibă încredere în el, că știe ce face. Hai să chemăm persoanele să vedem. Deci copilul este în câmpul ei, soțul, părinții, să curățăm cordoanele. Percep că toți au fost karmici, dar cordoanele au fost curățate. Mare lucru despre ei nu am ce să spun. Terapeutele. Așa? Doar că în momentul actual toți sunt oglinzi. Toți reflectă ceea ce ea trebuie să vindece în ea. Bun, asta înseamnă să fie receptivă la toate mesajele pe care le primește neplăcute din partea lor, ca să vadă unde trebuie să se corecteze în interiorul Asta ei. înseamnă că dacă o vede pe mama bolnavă, trebuie să-și dea seama că în ea, corpul ei îi spune, hei,
tu de fapt ești bolnavă, tu ai nevoie să te vindeci. Asta înseamnă că dacă copilul este agitat, asta înseamnă că nervozitatea se află la ea. Ea trebuie să vindece. Asta înseamnă că dacă soțul vrea să plece, de fapt ea este cea care vrea să o rupă la fugă. Pentru că în sine ei se simte foarte nefericită. Ea, de fapt, pe lângă informație, caută și foarte multă fericire, liniștea aia, iubirea aia din filme, dar spiritul ei îi spune că este o iubire fictivă și iluzorie. E ca și când ești ținut captiv, să tânjești după o chestie care practic nu există, pentru că fiecare avem modul nostru de a iubi, fiecare trăim iubirea în modul nostru. Iubirea nu se simte la fel pentru toți. Da. Dar ca să poți să găsești iubirea și fericirea, spune că trebuie să stai și să acorzi și să începi să vezi iubire și fericire peste tot și în orice situație. Asta am căutat toată viața, de asta neliniștea mea. În legătură cu părinții, mi-am amintit acum Amalia să șteargă și orice amprentă de botez, de cununie, de tot ce este religios și să interzică să mai dea acatiste și să mai facă ceva în numele ei ca să se mai conecteze pe viitor cu religia vreodată, să șteargă tot, să-și curețe toată energia de acolo și să o aducă înapoi. Botezul copilului, botezul ei, cununiile toate, să-și recupereze toată energia ca să poată elibera, să fie ușor să continue regăsirea de sine cu adevărat. Bine, cu cine mai era? Colegi de serviciu, tot. Bun, să curețe cordoanele, zici în gândul tău, Carmen, destructurez tot ceea ce am creat greșit la adresa tuturor persoanelor pe care le-am cunoscut în această viață, de când m-am născut până acum. Colegi, prieteni, vecini, familie, toți care sunt în viață, curăț și transmit iubire, iertare, acceptare și eliberare. Vă eliberez și mă eliberez acum pentru totdeauna de tot și toate câte au fost. Au fost experiențe din care am învățat, am înțeles ceea ce am avut nevoie, acum vă dau drumul. Vă eliberez. Căutați-vă sufletul și spiritul dacă vreți să aveți echilibru și liniște și sănătate în continuare atunci când veți fi pregătiți și mergem mai departe. Dacă vezi ceva la copil, mă rog, ai spus că așa cum e ea, îi reflectă, este și, o reflectă total pe ea copilul, nu are nimic în neregulă copilul. Ba chiar, cum să spun, o completează și o susține foarte bine, doar că trebuia să-și aducă în atenție copilul cu stările lui mai mult, ca să vadă că de fapt când copilul e agitat, ea e foarte nervoasă, agitată. Și atunci să creeze frecvență înaltă, bucurie, motive să se bucure, să râdă, să fie fericiți ca să le crească frecvența. Hai și la transgenerațional, să curățăm toate cordoanele cu toți și toate, bunici, străbunici, toți cei care sunt prin care tu ai trecut, Carmen, de-a lungul experiențelor tale, prin toate viețile, cu toți moșii și strămoșii, familiile care acum sunt doar suflete. Vreau să știu părinții mei sau perechea mea de acum ce au fost pentru mine în alte vieți sau ne-am întâlnit în nu mai zic să spun chestiile astea, pentru că deja s-au lucrat pe ele înainte, ți-am zis că au fost curățate. Și eu vreau să te întreb de terapeuți, că m-am apucat și am... Terapeuții, erau conectați la ea, nu erau deconectați. Erau conectați la ea, erau curățați și cu entitățile cu care era conectați și cu entitățile cu care era conectată ea? Ai observat? Nu. N-am înțeles. Te referi dacă ea a preluat ceva de la terapeuții, altfel spus. Nu a preluat, doar dădea energie și terapeuții respectiv transmiteau mai departe, era suficient. Cu cine erau ei conectați. Corect, asta am vrut să văd. Da, bine că ai văzut, mulțumim. Iar transgeneraționalul ăsta și pe el s-a lucrat. S-a lucrat, s-a zgândărit niște chestii, s-au căptușit și s-au tăiat cordoanele mai corect spus. S-au tăiat, da? Cordoanele? Cordoanele sunt tăiate, da. Okay. Dar spiritul a curățat și a dezlegat
ce era legat acolo. Bun, deci ea știu ce să facă, a făcut totul bine. Da. Ok. Ce mai are ca... Nu, stai că eu eram pe punctele ei. Acum... Da, uite, pot să spun acum. Dacă are vreo... Compatibilitatea cu serviciu actual. 56. Compatibilitatea cu ceea ce și-a proiectat ea și-a propus așa în domeniul cofetar, Mi se bifurcă. alimentar. În momentul când spui în domeniul cofetar, mi se bifurcă la 84. În domeniu sau în afacerea mea? Să fie afacerea mea. Da, afacerea ta, sigur că da, în domeniul Da, ăsta. da. Sau în herbolariu, în altceva, nu am definit. Sau în lucru cu energia, cu oamenii, Da. e pregătită? Da. În lucru cu energia este de 46, pentru că ea încă nu este foarte stabilă în căutare, n-are liniștea aia interioară. Este foarte bună doar dacă se liniștește. Adică încă nu e pregătită. Dacă ca să are facă pasul răbdare ăsta, să da. metabolizeze informațiile. Bine, astea au fost punctele. Vroiam să știu doar cu Miguel, acum dacă el, deci ar trebui să continui cu el, dacă e tăiat toată toxicitatea sau tot ce a fost. S-a curățat toate cordoanele, s-au Ceva curățat rău. toate câmpurile. Hai să vedem compatibilitatea cu soțul. Cu el e cel mai important. 74 este. Dar nu... Cum să mă exprim eu clar și drăguț? Are un stil teribil ea de a-l programa negativ. E ca și când ea îl proiectează toxic, e ca și când ea se așteaptă să fie toxic, e ca și când ea se... Da, pune rău înainte, pune și construiește probabil programe. Ea având nevoia aia de suferință, nevoie de durere, nevoie de a fi bolnavă, de a fi văzută, de a suferi, de a fi traumatizată, asta înseamnă că cineva, dacă n-ar fi soțul, îți dau un exemplu, dacă n-ar fi soțul ca să-i pună în aplicare toate credințele astea limitative, ar fi părinții. Dacă n-ar mai fi nici părinții, ar veni copilul. Dacă n-ar mai fi ar copilul, fi altcineva. În permanență cineva va trebui să vină și să-i, pentru că ea, crezurile care le are, asta atrage oameni care îi arată exact convingerile și ceea ce crede ea despre ea și despre lume și despre absolut tot în interior. Deci eu aici nu-i percep, cum să spun, și pe el îl percep agitat, dar mai mult nervozitatea ei îl agită, mai mult... Influențele ei sunt pe... Ea se așteaptă ca el să facă și să se comporte exact cum ar trebui, dar nu comunică, nu-i spune, nu-i transmite. Ea doar se așteaptă ca el să știe exact la punct și virgulă ceea ce își dorește ea. E ca și când vreau să fiu fericită, surprinde-mă. Avem așteptări de la ceilalți, în loc să lucrăm cu noi, ca să poată ei să reacționeze conform așteptărilor noastre. Și din ce percep, el mă blochează, adică nu permite să văd prea multe despre el. Asta vreau. Eu am ani de zile când stau cu senzația că o să fie problema mea doar, că el îmi ascunde ceva, simt asta mereu. Cum pot să aflu? Dacă e adevărat sau... Nu, tu deja l-ai programat ca el să-ți ascundă ceva și în curând se va adeveri că el chiar îți ascunde ceva. Pentru că asta este așteptarea ta și matricea ta va face de așa natură încât să-ți dovedească că nu te-ai înșelat, că este adevărat. Dar ea vrea să știe faptul că ea percepe că îi ascunde ceva. Este adevărat? El chiar îi ascunde ceva sau nu? Nu știu să spun chestia asta, nu știi bine că nu intru în câmpurile lor. Din moment ce m-a blocat și m-a barat, eu nu intru în câmpurile lor. Știi bine deci că nu i-a interzis să afle informația asta, Carmen.
Da, da. Nu, mi-a ascuns anumite chestii, așa să zicem, de-a lungul anilor, dar probabil de acolo eu am pierdut. Dacă tu nu-i dai motive să ascundă ceva de tine și ești sinceră și curată și corectă, nimeni, nicio persoană, nu numai soțul, nu poate să ascundă față de tine. Asta e regulă. Când tu ești într-un fel, toți cei din jurul tău vor reflecta ceea ce tu ești și se vor comporta exact cum ești tu. Chiar dacă au avut Oricum, niște probleme, în prezența ta nu mai pot reacționa. spiritul ei spune că îl prioritizează prea mult și nu e cazul. E cazul să schimbe macazul. Adică să dai mai multă atenție ție, să te lucrezi mai mult pe tine, să ai așteptări de la tine. Să Da, te iubești mai Să mult te pe iubești tine mai și mult pe atât. tine. da. Bine. În momentul în care o să te iubești tu pe tine, toată lumea te va iubi. Bun, s-a curățat transgeneraționalul, s-a tăiat cordoanele, s-a cicatrizat totul, s-a eliberat. Transmit și informația Carmen să își caute toți în adâncul sufletului toate valorile, calitățile, puterea, iubirea adevărată, să-și cheme spiritul, să colaboreze, să aibă încredere, singurul care iubește și în care să aibă încredere, energia lor, experiențele lor, puterea lor, înțelepciunea lor este tot ce îi ajută pentru viitor și tăiați cordoanele acum pentru totdeauna și te eliberezi de tot și de toate, dacă a mai rămas cineva netăiat. Și mergem să facem conexiunea cu energia pură a Pământului ca să te încarci, să te refaci, să-ți iei frecvența de la Pământ și îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de energie care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului și te conectezi, vizualizezi acum, Carmen, cum te conectezi cu energia pură a Pământului. Acea lumină strălucitoare prin centrul tălpilor tale, mari, strălucitoare, și mulțumești cu iubire și recunoștință pentru susținere, pentru echilibru oferit prin contactul cu Pământul și te vizualizezi cum ești un canal de energie până în creștetul capului tău și te încarci cu această frecvență binefăcătoare a Pământului în toate celulele tale, în toate câmpurile tale și te simți mai puternică, te simți mai echilibrată. Te simți stăpână pe tine și încrezătoare în tine și în puterile tale, până în creștetul capului, de acolo un alt fascicul de energie pură. Se revarsă în jurul tău și caută energia pură a sursei, frecvența corespunzătoare a energiei și îți cauți matricea originală cu toate valorile și calitățile tale, amprentele lor. Ți le amintești, te întorci în interiorul tău și îți integrezi această energie alături de energia sufletului tău existentă și activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină în egală măsură, așa cum corpul tău are nevoie. Și integrăm cele trei părți, suflet, spirit, minte. În cap. Bine. Extindem energia în câmpurile ei, această înaltă frecvență curată, strălucitoare, cu toată memoria recuperată, cu toate valorile, puterile, capacitățile, talentele ei și curățăm câmpurile de orice amprenta a trecutului neplăcut, emoțional, nefolositor și interzici câmpurilor tale să mai primească orice informație nebenefică, neadevărată, falsă pentru tine. Primești de acum doar informația corectă pentru tine, adevărată, necesară, benefică pentru reîntregirea ta, recuperarea a tot ce este bun și frumos din univers. Amintirea a tot ce este bun și frumos, conform ordinii și legilor universale. Adevăr și iubire. Și curățăm casa, să vedem, vrea să știe dacă mai e ceva sau s-a curățat la ultima ei întâlnire cu o terapeută. Este un portal deschis al reptilianului respectiv și plus de asta s-a încălcat, din ce percep,
de foarte multe ori liberul arbitru al soțului în casa respectivă. Percep că nu și-a dat acordul să curețe casa. În mod Nu. normal trebuia să facă exact ce facem noi, să-i curățăm doar și numai partea ei și a copilului, atât. Și portalul era al ei? Al ei, da. Deci Ți-am zis, nu i-a închis acea vindecătoare. da, și dacă el a închis, cu siguranță s-a redeschis din nou. Pentru că, fiind în câmpurile ei, reptilianul respectiv, Da. clar avea nevoie de portiță de ieșire. Ca să iasă, da. Dar ăsta Da, este el nu a știut. Ăsta este unul dintre motivele pentru care după fiecare terapie care a făcut-o de genul, a avut scandal la ceva timp. A intrat cu forța, da. În liberul lui arbitru. Ok. El nu ar accepta așa ceva, Carmen? El nu ți-ar da acceptul să faci curățări sau energetice? Să fac eu curățări energetice, da, dar este un pic, nu în contra, dar nu cred. Sceptic. Sceptic, da. Sceptic, total închis la a gândi și da. Bun, total. tu ai grijă de Deci tine, eu nu trebuie să-l convingi pe el, am grijă de mine. nu te lupți cu nimeni, tu faci cu tine lucru și să vezi cu ce ușurință vor primi și informațiile prin cuvintele tale puține sau doar prin starea ta vor fi receptivi. Bun. Spiritul ei spune exact așa: mare atenție, pentru că din căutarea ta, din curiozitatea ta, în agitația ta, tenzi să încalci foarte des liberul arbitru, vrând să afli informații despre el, în special din astral. Una e fizicul, alta e astral. Vrând să cureți toxicitatea sau să cureți ceva la el. Cu intenții bune, da. Nu sunt intenții bune, asta spune spiritul ei. Asta nu e o intenție bună, că el e soțul tău și tu vrei să afli informații pe care el nu e pregătit să ți-l dea, pentru că tu ești partenerul omului aceluia, tu nu deții partenerul acela. Ca și copilul, tu ești mama copilului în realitate până la 14-15 ani, când el iese din câmpul tău. Când ai ieșit din câmpul tău, tot ceea ce vei face la copilul respectiv trebuie să-i ceri accept. Altfel se consideră încălcare de liber arbitru și în astral îți vei lua atacuri. Tu ești ca să-i susțini, nu ca să-i controlezi. Asta vrea să zic. Da. Eu vreau de mai multă liniște, probabil de acolo vine. Mai multă liniște între noi ca pereche și ca... Liniștea, dacă ți-o obții tu, ți-am spus, o să se reflecte în jurul, dar mai durează, trebuie să ai răbdare și înțelegere, să nu te revolți dacă nu ți iese din prima, știi? Da. Deci tu ești ca să susții, să te regăsești pe tine, nu să deții controlul pentru alții. Nici orice scop ar avea. Așa. Bun. Robinetul abundenței se va debloca și mai mult în momentul în care ea se va așeza, va lăsa să se așeze informația și va avea puțin mai multă răbdare. Bine. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 99%. Conștientizare cât are? 79%. Mai are de lucrat cu mentalul. Metabolizare câte zile? 14, 17 mi-urcă. Spune-ne, Carmen, cum te simți, dacă ai simțit ceva lucruri cu energia în corp și dacă ai vreo altă stare față de cum erai, ai înțeles mai bine anumite aspecte, cum ești? Sunt bine. N-am simțit nimic decât așa anxietatea asta un pic. La început la lucruri noi și așa încă o mai simt un pic, dar în rest bine, mă simt liniștită. Ești mai ușoară, mai grea, mai adunată, mai ușoară, mă simt mai ușoară, corpul simt mai ușor. Bun, deci ceva ai perceput și tu, da? O senzație mai bună ai. De ușurare, da. Ok, te-ai regăsit în descrierile Amaliei, da?
Da, da, în toate. Ok. Dacă mai ai vreo întrebare, oricum dacă o să o reasculți, o să înțelegi mult mai bine tot ce s-a întâmplat aici cu tine. Da. Vreau doar să știu, deci eu trebuie să lucrez cu mine, vreau să știu ce aș... Asta spunem la sfârșit. Dacă vrei, dacă mai ai vreo întrebare pe care să o Bun. pui Amaliei acum, cât e în hipnoză, ca să nu mai țin. Dacă ar trebui să continui cu relația asta, lucrând asupra mea, cu relația asta de pereche, sau să... Dacă e benefic să continue relația în căsătorie. E benefic? Da. Pereche, Ce răspuns îi dă spiritul? Da sau nu? Spiritul? Oarecum. Compatibilitatea este peste 50, deci șanse ar fi să se corecteze. Bineînțeles că sunt. Tocmai de aceea îi spune oarecum, pentru că spiritul nu face alegeri în numele ei. Alegerea îi aparține. Deși îi spune exact așa, oricare l-ai cunoaște, fie că e el, fie că e altul după el, va avea același comportament cât timp nu te schimbi tu. Și spune exact așa, dacă tu știi în sinea ta că îl iubești, schimbă-te tu pe tine, nu-l schimba pe el. Dacă știi în sinea ta că nu-l mai iubești, renunță la el, nu-l mai chinui nici pe el, nu te mai chinui nici pe tine, vindecă-te pe tine și abia după acceptă o altă relație. Pentru că altfel va fi alt corp cu același comportament. Da. Conform expresiei, Carmen, dacă vrei să schimbi lumea, începe cu tine. Da. Okay. Vei cunoaște o altă mărie cu altă pălărie. Da, persoanele din jur vor fi la fel, atâta timp cât tu. Și mai e o expresie, nu poți să ai așteptări de la viitor dacă tu te comporți în același fel ca în trecut. Ceva de genul. Da? Da. Să înțelegi bine exact. asta. Da. Bun, acceptul de publicare dacă ni-l dai și închidem aici. Da. Mulțumim. Da, vi-l dau. Mulțumesc.